să încep. În prima parte am exprimat, românii au talent. Acesta sper să fie un mesaj bine formulat. Iubiți-vă părinții, veți avea de câștigat. În primul rând aș vrea, mamă, să-ți mulțumesc că am primit de la tine putere să reușesc. Tată, ai fost mereu lângă mine, știu că de acolo de sus m-ați îndreptat spre bine. Aș vrea să mulțumesc bunicii că m-ai educat. Au fost clipe grele, când nimic le-am uitat. Și zic că capul sus, trebuie să fii tare, să reușești să te pui pe picioare. Nu vreau să mă plâng, Dumnezeu m-a ajutat. Mi-a dat curajul să spun prin verzi ce-am mâncat. Mi-a dat voință să reușesc. Și pentru asta, Doamne, aș vrea să-ți mulțumesc. Totuși mă uit în jur și observ mulți care, deși au părinți, uită de răbdare. Te enervezi repede, te super, nu îți față. Și uiți că sunt singurii care se îngrijorează. Haide, spune, mamă, te iubesc, pentru că mi-ai dat viață și că trăiesc. Te iubesc, că tot ce faci, faci cu drag pentru mine. Și tu recezi că mă ies, învață-mă de tine. Știu cum e să te super când primești un sfat. Ai greșit, ascultă, lasă capul plecat. Tot ce spun ei, pot să te educe. Îi vezi mereu zâmbind, dar inima lor strânge. Timpul mă rezumă, deci o să mă opresc. Tot ce greu m-ați ascultat, vreau să vă mulțumesc. Voi m-ați ajutat să scriu ce gândesc. Și vă rog, luați mesajul ca un sfat prietenesc. Deci uite, am încercat să fac primul pas, am transmis un mesaj și primiți-te și dan. Și pentru mine unul soarele a răsărit, și pe în fața voastră mă simt împlinit. Ridic capul sus, spun, mamă, te iubesc, am reușit în sfârșit visul să mi-l împlinesc. Chiar dacă știu că nu mai sunt lângă mine, știu că m-au ajutat să fac versul pentru tine. Deci acest mesaj mai concret este un sfat care te ajută să treci peste, care sper să te ajute să fii realist, să-i văd ce e bun și nu văd ce e trist. Acum o să privesc la ce e fața mea, nu pot schimba trecutul, nu voi încerca, totul face parte din același drum. Totul m-a adus chiar unde sunt acum.